Muzica, dar
da. Cel ce curățește, a curățit rănile leproșilor și pe morți din groapă i-a înviat. Cel ce până la îngropare cu oamenii a vorbit și i-a adus în iubire, l-a predat și toate omenirea a tocmit-o să nu mai fie cucerită de moarte. Te blestem pe tine cu Dumnezeu Atotțitorul, care a însuflețit pe oameni și cu grai de Dumnezeu însuflată împreună cu apostolii, a lucrat și toată lumea, a umplut-o de dreapta credință. Teme-te, fugi, pleacă, depărtează de diavol necurat și spurcare, cel de sub pământ, din adânc, înșelătorul cel fără de chip, cel văzut pentru nerușinare, nevăzut pentru fățărie, oriunde ești sau unde mergi, de ești însuși Belzebubul sau de te areți, ca cel ce scutură, ca șarpele, sau ca fiara, sau ca abur, sau ca fumul, ori ca bărbat, ori ca femeie, ori ca jigane, ori ca pasăre, sau vorbitor noaptea, sau surd, sau mut, sau care depășesc cu nălucirea, sau scușii, sau uneltești rele în somn greu, sau în boală, sau în neputință, sau pornești spre râs, sau aduci lacrimi de desmerdări. Ori ești desfârnat, ori rău mirositor, ori poftitor, ori făcător de desfârnare, ori fermecător, ori înzânător spre dragoste de curată, ori ghicitor în stele, ori șezi în casă, ori șezi fără rușine, ori iubitor de vrajbă, ori fără asâmpărare, sau te schimbi cu luna, sau te întorci după oarecare timp, sau vii dimineața, sau la amiază, sau la miezul nopții, sau în orice vreme, sau la revărsatul zorilor, sau din întâmplare, te-ai întâlnit cu cineva, ori ești trimis sau ai năvălit fără de veste, sau ești din mare, sau din râu, sau din pământ, sau din fântână, sau din rămături, sau din groapă, sau din boală, sau din trestie, sau din noroaie, sau de pe uscat, sau din necurăție, sau din lungă, sau din pădure, sau din copaci, sau din pasăre, sau din tunet, sau din acoperământul băie, sau din scălătoare de ape, sau din mormântul idolești, sau de unde știm, sau de unde nu știm, cunoscut, ori necunoscut, sau dintr-un loc nebănuit, pieci te depărtează, rușinează-te de chipul cel zidit și înfrumusețat de mâna lui Dumnezeu. Teme-te de asemănarea lui Dumnezeu cel întrupat și să nu te ascundă robii și roarele de toți care sunt de față, spuneți-vă în care după omenii și se pomenesc. Că tu ai arc de fier și cuptor de foc și iadul și sprijinirea dinților te așteaptă ca răspătire pentru neascultare. Teme-te, taci, fugi, să nu te întorci, nici să te ascunzi cu vreo altă diclănie de duhuri necurate, ci du-te în pământ fără de apă, pustiu, nelucrat, unde omul locuiește, ci este cercetat numai de Dumnezeu. Cel ce leagă pe toți care vată-mă și umeltesc asupra chipului său. Cel ce în lanțul te-a aruncat și întuneric cu iadul pentru noaptea și ziua cea lungă, pe tine, diavole, ispititorul și păcătorul tuturor răutăților. Că mare este frica de Dumnezeu și mare este slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să rugăm, Doamnește! Dumnezeu celor, Dumnezeu luminilor, Dumnezeu slujilor, celor ce sunt tăria ta, Dumnezeu arhanilor, celor de sub stăpânirea ta, Dumnezeu Mântuitorul Domnului, Dumnezeu Sfântul Tatăl Domnului nostru Hristos, celor ce ai dezlegat fetele cele legate cu moartea și prin până scufiul tău, ai luminat pe omul cel bătrân să te împrunic, ceea ce ai slăbit puterea noastră și pentru greutatea ușurată, și atât înălcirea vrășmașului la noi ai depărtat-o. Și Tu, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, care cu moartea Ta ne-ai făcut pe noi nemuritori și ne-ai mânit de slavă cu slava Ta. Ceea ce cu mirea Ta ne rimă o să ne ridicăm de la oameni la Dumnezeu și ai purtat pe cugeta tot Isar și a păcatul noastră. Ceea ce ai luat de spărământ spără Marea noastră și ai cumărită, Doamne, că ai ne-ai făcut nouă cale la cerul și stricăciunea în stricăciunea ai făcut-o. Auzi-mă pe mine, care cu dragoste și cu strică de Tine, celui de-a cărui frică să tăpesc munții în plină puterea de să cer. Dacă le puteri pune necurate ale stihilor, se cutremură, păzind hotare lor, de a cărui poruncă, focul răspătirii nu va trece hotare, ce i s-a pus, ce suspinând, așteaptă porunca Ta. De a cărui frică toată lucrurile se chinuiește, oftând cu suspinuri negrite și având poruncă, să aștepte vremea Sa. De care toată firea cea potrivnică a fugit și oastea mășmașul s-a domnit, diavolul a căzut și albe s-a călcat și bălaudul s-a strivit, prin care neamul cei te-au mătresit, s-au luminat și s-au întâlnit pentru Tine, Doamne.
prin care viața se arăta nădejdea s-a întemeiat, credința s-a întărit, Evanghelia s-a propovăduit, prin care omul cel pământesc s-a înnoit crezând în tine, că cine este ca tine Dumnezeu atotputernic, pentru aceasta rugăm pe tine Dumnezeu, la Părinților și Doamne al Milei, cel ce ești mai întâi și mai sus de fire, primește pe aceștia care vin la tine pentru numele tău ce sunt și al Dumnezeu Fiu, Iisus Hristos și al Sfântului și prea puternic de viață păcător te adun. Zgonește din sufletele lor toată neputința, toată necredința, tot Duhul necurat, scuturător, de sub pământ, din foc, nesfârit, poftitor de luptitor, iubitor de aur, iubitor de argint, turbat, desfrânat, tot diavolul necurat, întunecat, fără chip și fără rușine. Așa, Doamne Dumnezeu, depărtează robii tăi aceștia, spuneți-vă numele și toți care sunt de față, toți care s-au pomenit și se vor pomeni. Toată lucrarea diavolească, toată vraja, toată fermecătura, slujirea idolească, căutare, stele, vraja cu mor, vraja cu pasăre, patima desfătării, iubirea tuprească, iubirea de argint, beția, desfrânarea, erușinarea, mânia, iubirea de ceartă, neasimbărare și tot cugetul vitean. Așa, Doamne Dumnezeu nostru, în suflet întrân și Duhul Tău cel pașnic, ca fiind neipăzit de El, să facă roade de credință, de fapte bune, de înțelepciune, de curăție, de înfrânare, de dragoste, de bunătate, de nădejde, de blândețe, de îndelungă răbdare, de îngăduință, de smerenie, de pricepere, că ce este rob al Tău, în numele Tău și în numele Lui Iisus Hristos, crezând în treimea cea de ofință și mărturisind-o împreună cu îngerii, arhanghelii, domnile, cremărite și cu toată oastea cerească. Păzește împreună cu dânsi și inime noastre, că puternic ești Doamne și ție slavă în țăm bună și născu Fiul Tău și prea să-mi bună viață Făcătorului Tău Duh, acum și prorea și mergi în vecii lor. Amin. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Dumnezeule cel vreșnic care ai izbăvit neamul omenesc din robia neamului, izbăvește și în robii tăi aceștia slavnele tale care sunt de față, spuneți-vă numele toți care s-au pomenit, se pomenesc care ne-au poruncit în evreți vreodată și de toată lucrarea duhurile necurate, poruncește necuraților și duhurile și viclenilor diavolului să se depărteze de la sufletul și de la trupul romilor tăi aceștia, toți care se fază, spune Evanghelie, care se pomenesc. Și să nu mai rămână nici să se ascundă în prâni și să fugă pentru numele Tău cel Sfânt și a unui născut Fiul Tău. Și al Făcătorului de viață, Duhul Tău, de la zidirea mâinilor tale, ca fiind curățiți ei de toate ispitirea diavolului, să viețuiască cu Dumnezeu drept și cu cernic și cu cernic și cu cernic și nu se decuratele taina unui născut Fiului Tău și Dumnezeului nostru, cu care împreună bine și cu vântat și prea slăvit, prea Sfântul și bun de viață, Făcătorului Tău Duh, acum și prunea și în veci, vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Cel ce ai certat toate Duhurile ce ai încărat și puterea cuvântului ai învățat, că eu onorați-te și acum că e un născut Fiul Tău, la cultura pe care, la cultura pe care ai tot cu chipul Tău și o scoate pe dânsa, pentru că este asuprită de cel potrivnic. Ca fiind miluită și curățită, să se numere în turma ta cea sfântă și să fie păzită ca o casă sfățită a Sfântului Duh, ca Dumnezeieștilor și prea curatelor sfințenii. Cu harul și cu îndrăj cu bine de oameni născut Fiul Tău, care plângești când a prea Sfântul și bun de viață Făcătorul Tău, acum și prorea și în veci vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Te chemam pe tine să te pune Dumnezeule, atoțitorule, prea înalte, neînspitite, împărate al tău și te chemăm pe tine, care cu cer și pământul căci la tine ai ieșit Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, cel ce ai dat și ai spus oamenilor și pe ascultare de vitoacele, cel necumătătoare, tinde, Doamne, mâna ta, cetare și vreau să tău cel prea înalt și sfânt. Și cu cercetare, cercetează lucrarea ta aceasta și trimite nocturile tale acestea, robii tăi, spuneți-vă numele toți care s-au pomenit și m-au pomenit. Și-o trimit lor îngeri de pace, îngeri tare, păzitor sufletelor și tuturor lor care se certe și să-i gonească de la ele pe tot vicleanul și necuratul diavol. Pentru că Tu singur, Doamne, ești prea înalt, atotțitor și binecuvântat în vece vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Dumnezeu Sfânta Mare și Ducoșătoare și de suferita numire
și chemare facem spre izgonirea ta, potrivnice, așinderea și certare facem spre pierderea ta, diavole. Dumnezeu cel Sfânt, care fără de început cel Împlicoșător, cel nevăzut în ființă, cel neasemănat cu putere și necuprins, cu Dumnezeirea Împăratul Slavii și Stăpânul Atoțitorul, care cu cuvântul bine a întocmit toate din neființă în ființă și care umblă pe aripile vântului, acela te ceartă pe tine, diavole. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care cheamă apa mării și o varsă peste fața întregului pământ. Domnul puterul este numele Lui. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul cel cu frică slujit și lăudat de nemăsuratele cele cerești de foc și cu cutremur închinat și slăvit de mulțimea cetelor de îngeri și de arhanghel. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul cel cinstit de putere ce stau împrejur, de prea înfricoșații ierovii cei cu ochi mulți și de serafimii cei cu câte șase aripi, care cu două aripi își acoperă fețele lor din pricina Dumnezeirii Lui cea nevăzută și nepătrunsă de minte și cu două aripi își acoperă picioarele lor ca să nu se ardă de slava cea negrăită și de măreția Lui cea necuprinsă cu mintea și cu două aripi zboară și umple cerul de strigarea lor. Sfânt, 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 Domnul Sabaoth, bine este Cerul și Pământul de slava Lui. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul Dumnezeu, cuvântul care s-a pogărât din cer, din sânul Tatălui și prin întruparea cea mai de presus de fire și curată din sânta fecioară, fi de negrăit, s-a arătat în lume ca să mântuiască și cu puterea sa cea sigură să stăpânitoare te-a aruncat din cer și cu totul repădat te-a arătat. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care a zis mării, taci, liniștește-te și prin poruncă îndată s-a liniștit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care a făcut tine și lumina a dăruit orbului. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care pentru fica mai marelui sinagogic cu cuvântul a înviat și de fiul văduvii din groapa morții, l-a răpit și m-a venit întreg și sănătos l-a dăruit. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul cel ce pe Lazar de mort a patra zile de pudre, ca și cum n-ar fi fost morți, și ne strica la înviat spre mirarea multurilor. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul cel ce a lovit fiind cu palma, a stricat blestemul și prin împungerea preacuratei sale coaste, a depărtat sabia cea de foc care păzea raiul. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care prin scuipare preacuratului său obraz, a șters toată lacrima de la toată fața. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care a înfipt crucea spre întărirea și mântuirea lumii și spre căderea și a tuturor îngerilor de sub stăpânirea ta. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul la cărui glas pe cruce, ca capeteazma bisericii s-a rupt, pietrele s-au despicat, mormintele s-au deschis și morții cei din viață s-au sculat. Te ceartă pe tine, diavole, Domnul care cu moarte pe moarte a omorât și cu învierea sa a dorit viață oamenilor. Să te certe pe tine, diavole, Domnul care s-a pogorât în ea și mormintele l-a scuturat și pe toți cei legați care erau ținuți în trânsul, i-a izbăvit, slobozit și la sine i-a chemat, pe care portare văzându-se au spământat și cu oată iadul ascunzându-se au pierit. Să te certe pe tine, diavole, Domnul care a înviat din morți Hristos Dumnezeu nostru și tuturor a dorit învierea sa. Să te certe pe tine, diavole, Domnul care cu slavă s-a înălțat la cerul, la părintele său și a așezut de-a dreapta pe scaunul slavii. Să te certe pe tine, diavole, Domnul care iarăși va să vină cu slavă pe norii cerului și cu sfinții săi îngeri ca să judece vii și morții. Să te certe pe tine, diavole, Domnul care ți-a gătit ție spre chinul veșnic, focul cel nesit și vermele cel neadormit în adâncul cel mai adânc. Să te certe pe tine, diavole, Domnul care poate se tem și se putremură de fața puterii Lui, că de neîndurat și grozavă este mânia Lui asupra ta. Să te certe pe tine, diavole, însuși Domnul cu numele Său cel înfricoșător. Înfricoșează-te, cu tremurul de teme te depărtează de perfugi, tu care ai căzut din cer și preună cu tine toate duhurile cele viclene. Duhul necurăției, Duhul vicleșugului, Duhul cel de noapte, cel din zi, cel de la amiază zi și cel de seară, Duhul de la amiezul nopții, Duhul mălucirii, Duhul cel ce iese din întâmpinare,
sau de pe uscat, sau din apă, sau din păduri, sau din trestie, sau din prăpastii, sau din răspândii, sau din trei căi, sau din bani, sau din râuri, care putreie prin case, prin curs și prin băi, și vatem și schimb mintea omenească, de grab plecați de la zidirea, făptura ziditorului Hristos Dumnezeu nostru. Și vă depărtați ca la robe și oameni din Dumnezeu, toți care se fac să puneți la lume și care s-au venit să puneți la mea, poruncii mine vreți să mă rog pentru deci. Din minte, din suflet, din inimă, din rinic, din simțiri, din toate măzularele lor, ca să fie ei sănătoși cu totul întreg și slobă, cunoscând pe stăpânul său și ziditorul tuturor Dumnezeu, care adună pe cei rătăciți și le dă lor peceta mântuirii prin nașterea și noirea Dumnezeiescului botez. Ca aceasta să se, acesta să se îmbrădicească de preacurată cerece și încoșoare în taine și să se unească cu turma lui cea adevărată, sălășuindu-se în loc cu verdeață și hrănindu-se la apa odihnei. Și fiind păstori neîncetat cu toiagul crucii spre iertarea păcatului și pe viața de veci. Că acestuia se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea și mare cuvință împreună cel fără de început al Său Părinte Preasfântului și bun de viață pe totul tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Biserica este plină, tot timpul suntem mulți adunați, pentru că cu toții vrem dezlegare
de păcate și tot timpul vrem dezlegare la Dumnezeu, datorită faptului că știm că suntem plin de patim, știm că suntem stăpâniți de diavol. Dar iată, nu doar în acest moment ar trebui noi să fim în biserică adunați, pentru că tot timpul anului avem nevoie de dezlegare, tot timpul anului avem nevoie să scăpăm de diavol, nu numai în acest moment al Sfântului Vasile cel Mare, când suntem moniștele. Cu toții trebuie să avem grijă ca diavolul să nu-și facă loc în casa noastră. Cu toții trebuie să avem grijă să nu-și facă loc diavolul în trupul nostru, pentru că avem multe păcate și de aceea păcatele, iată, îi deschid ușa diavolului să intre în casa noastră și în mintea noastră și în trupul nostru. Pentru că vedem, iubiți credincioși, că și astăzi, iată, ne este frică, suntem mulți și știm ce se întâmplă. Dar iată, așa cum spunea bunicul meu care era preot, de ce să-ți fie frică? Pentru că frica este de la diavol. Iată, diavolul este începutul tuturor răutăților și a bolilor. Și iată din ce cauză este boală în lume. Pentru că diavolul are atât de multe putere dată de noi. Noi, prin faptele noastre, prin păcatele noastre, i-am făcut, cum am spus, ușă deschisă diavolului către noi, către casa noastră, către țara noastră și către lumea aceasta. Dacă, iubiți credincioși, la fiecare dintre noi am conștientizat păcatele noastre, am conștientizat de câte ori sau în câte momente suntem noi îndrăciți, este o rugăciune la Sfântul Maxim care spune, Doamne, arma asupra diavolului, crucea ta ai dat nouă, că se scutură și se cutremă nesuferindă căutați spre puterea ei. Și vedeți astăzi, când vine preotul la dumneavoastră, veste frică să se rotească Sfânta Cruce. Deși crucea este cea mai mare armă împotriva diavolului și am spus că diavolul este începutul tuturor răutăților și a bolilor. Iată, oare nu suntem îndrăciți în momentul acela? Oare nu suntem noi unealtă a diavolului sau căpușa diavolului în aceste momente? Mă iertați de aceste cuvinte. Dar trebuie să ne gândim că în anul care a trecut, iată, parcă mulți dintre noi, sau cu toții, am înnebunit, cu toții ne gândim că icoanele ne infectează. Și știm, noi ca și creștini, care am fost botezați de mici copii, știm că toate icoanele sunt făcătoare de mâini dacă noi, înaintea lor, mergem cu evlavie și cinstim ceea ce este reprezentat pe acea icoană. Au murit milioane de oameni pentru cu icoane în mână, în momentele când a fost acea erezie a iconoclasmului, ca noi astăzi să avem libertate de a închina icoană și vedem că astăzi luăm în derâdere icoana. Vedeți, în versiunile mai vechi ale Paraclisului, în acel Paraclis era și o rugăciune care astăzi a fost scoasă. Spunea așa, mută să fie gura păgână care nu se închină cinstite icoanei tale. Oare nu cădem noi sub blestemul acela? Multe să fie gura păgân care nu se închină icoană. Cei care nu se închină icoană, iată, cu adevărat, se pot numi păgâni. Dar, iubiților credincioși, iată, dacă diavolul ne-a păcălit până acum, dacă diavolul ne-a îndrăcit, ne-a luat asupra sa și ne-a făcut unealta a lui, iată, să punem început bun la acest început de an. Să punem început bun, că nu vom mai cădea pradă diavolului, că nu vom mai cădea în ispita lui. Și vedem că spune și în rugăciunea Tatăl nostru, ne duce pe noi în ispită. Cerem de la Dumnezeu să nu ne dea ispite, pentru că în ispita diavolului, pentru că diavolul asta vrea să tulbure pe om. Vrea ca el să nu fie singur în iad. Vrea, cu adevărat, să moară și capra vecinului. Adică să nu meargă singur în ea. Vrea și alți prieteni. Noi să nu fim aceștia. Noi să încercăm să luptăm tot timpul cu ispitele care vin de la diavol, să încercăm să luptăm cu tot ceea ce este rău, să încercăm să lepădăm toată hula, să nu mai înjurăm de cruce de Dumnezeu, de biserică, pentru că, iată, cine urăște crucea Dumnezeu și biserica? Oare nu diavolul? Și în momentul când tu înjuri de cruce de Dumnezeu, de biserică, atunci ești o unealtă diavol. Să nu fim aceștia. Noi suntem creștini, noi suntem botezați, noi suntem al lui Hristos. Iată, de asta noi ne spunem la acest nou an, la mulți ani. De ce oare ne spunem noi la mulți ani? Ne spunem pentru că noi
căci în Hristos ne-am botezat, în Hristos ne-am și îmbrăcat. Deci noi la botez, lângă numele care ne spune preotul, se botează robul Dumnezeu, primim și numele de Iisus. Primim și numele de Iisus Hristos. Și de aceea ne spune fiecare la mulți ani, unul altuia. Că ne aducem aminte de numele nostru care l-am primit la Sfântul Botez. Pentru că nu, de multe ori, poate nu știm data când am fost botezați, dar iată, avem acum ocazia să ne aducem aminte de botezul nostru, de botezul în numele lui Iisus Hristos, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, de unirea cu Hristos, de împărtășirea cu Hristos, pentru că botezul înseamnă moartea, îngroparea lui Iisus Hristos și învierea sa atunci când ne suntem scoși din apă. Deci dacă noi, pentru că în jos suntem al lui Hristos, oare de ce să ne fie frică? Dacă suntem al lui Hristos, ne lăsăm în grija Lui. Spune la rugăciunea Tatăl nostru, care îl rostim toți, facă-se voia ta! Facă-se voia ta, să spunem noi tot timpul, când ne este frică. Facă-se voia ta când ne este frică de boală, ne este frică de necaz, ne este frică de orice, de moarte. Atunci se spune tot timpul, facă-se voia ta. Noi suntem al Hristos, sigur va avea grijă de noi. De vom fi să și murim, asta e voia lui Dumnezeu. Să nu mai fugim, să nu mai credem că făcând voia noastră, facem voia lui Dumnezeu. Când faci voia ta, nu faci voia lui Dumnezeu. Faci voia ta. Și atunci, iubitilor credincioși, să ne întărim fiecare în credință la acest început de an, să nu ne mai păcălească nimeni că Dumnezeu este boală, că biserica este boală, pentru că este un înger al bisericii care, pentru că noi în biserică intrăm cu păcate foarte mari, n-ar trebui să intre mulți, și poate nici eu, nimeni, datorită păcatelor noastre. Dar, iubitilor credincioși, iată, este un înger al bisericii care, în momentul când intrăm, curăță tot. Și atunci noi suntem aici, oare până acum unde am venit? N-am știut că aici este casa lui Dumnezeu. Oare de ce să ne fie frică de casa lui Dumnezeu? De ce? Dacă suntem, în momentul când îți vine cineva în casă, oare nu ai grijă de el, nu-i dai să mănânce, îi duci într-o cameră care este căldură, îi dai tot ceea ce este necesar pentru a se bucura de prezența în casa ta. Oare nu așa face și Dumnezeu cu noi? Și atunci, iubitilor credincioși, la cine vom merge? Așa cum spunea Sfântul Apostol Petru. La cine vom merge? La cine să avem speranță? Asta este un cuvânt numesc. Dar noi, speranța la creștine este nădejdea. Noi trebuie să avem nădejde numai în Dumnezeu, că nu ne va lăsa Dumnezeu să ne rătăcim în această lume. Depinde doar de noi să ne rătăcim, depinde doar de noi să vrem să fim cu El. Și să vrem în acest nou an să fim cu Dumnezeu, nu cu altcineva. Nu cu cei care ne îndeamnă să îl urăm pe Dumnezeu, să ne depărtăm de El. Să fiți cât mai aproape de biserică, de potir, unde este Hristos, aici este Hristos. Să fiți cât mai aproape. A fost în pandemie oameni care stăteau aproape de biserică, stăteau lângă zidurile bisericii. Iată, ca să fie cât mai aproape de Hristos, care se jertfește la fiecare Sfântă Dumnezească Liturghie pe Sfânta Masă în potir. Dacă nu credem acest lucru, cu adevărat suntem departe. Și atunci să ne apropiem cu frică, credință, cu evlavie de Hristos și să-i mulțumim pentru că am mai trecut încă un an în care ne-a dat sănătate, în care suntem vii și un an în care să ne pocăim, un an în care să ne îndreptăm viața, un an în care să putem lupta cu patimile mai mult decât am luptat până acum. Și să rugăm pe Bunul Dumnezeu să ne dea putere, să ne dea răbdare, să ne dea smerenie, pentru că asta nu mai avem astăzi, smerenia. Nu avem. Toți suntem, nu vrem să fim călcați în picioare. Toți vrem să fim mai însemnați în fața celorlalți. Iată, smerenia e cea mai mare virtute pe care o poate avea un om. Și atunci, iată, în această lume care promovează numai tu ești miezul, tu ești mijlocul, tu ești cel mai important, noi să fim, să ne fim mulți, să fim ultimi, să ne jertfim pentru ceilalți, așa cum însuși Hristos a jertfit pentru noi și a dat viață pentru noi. Noi, pentru cine ne-am dat viața noastră? Și la Sfântul Liturghie spune că noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, Hristos Dumnezeu, să o dăm. Să dăm viața noastră, Hristos, și nu și celorlalți, și atunci, iată, vom primi legea lui Dumnezeu, purtând slăbiciunea celorlalți, cu adevărat, vom primi porunca Dumnezeu de a ne iubi unul pe altul. Să, în acest an, să ne iubim mai mult unul pe altul. Și să încercăm să ne înfructăm din iubirea pe care Dumnezeu ne-a oferit nouă.
Să mulțumim Bunul Dumnezeu în fiecare zi, pentru fiecare zi în care avem viață și avem gură în care să ne mătrisim și să cerem Dumnezeu iertare păcatele noastre și să cerem ca nou an să fie un an binecuvântat, un an plin de fericire, mai ales fericire duhovnicească, pentru că trupească mai greu și atunci, iată, cu adevărat, ne vom numi creștini, cu adevărat, vom putea cu toții să ne pregătim loc în Rai, până se află trăimul și de bine despărțită, Tatăl și Fiul și Duhul Sfânt, în vecii vecilor. Amin. La mulți ani!